Probabil îl cunoașteți pe acest câine. Îl cunoașteți? Hai. Îl cheamă Happy. Da, Happy. Părosule. Oh, mă! Tu ești născut numai de 2 zile și știi să latri. Opa. Cuțu. Și acesta este mini câine. Sei Happy. Ai venit să-l vezi? Săracul ăsta în cușcă. N-avem ce face. E micuț și când crește cam ca și tine, da. Bă, și tu ai 3 ani. O, mă. Bine, hai. Bine, deci te-am lăsat astăzi afară. Te-am pus și lăptic acolo. Ce mai vrei? Afară? Mai vrea afară. Bine, hai, dormi.